După ce m-am uitat pe TikTok la niște oameni care și-au luat bilet de avion cu 30 de euro dus întors către Estonia, am dat și eu un search pe Skyscanner și am găsit bilet de avion cu 90 de euro dus întors către Estonia. Mi-am sunat prietena, a zis că vrea să mergem, am luat biletul de avion, rezervarea cea mai ieftină la hotel pe care am găsit-o eu vreodată, 30 de euro, 4 zile pentru 2 persoane și ne-am dus la gară să vedem cât costă să mergem cu trenul până la aeroport, dar am constatat că costă trenul mai mult decât biletul dus întors, așa că am plecat cu mașina și am ajuns la aeroport și am plecat către Estonia. Iar ce urmează să vedeți în videoclipul acesta este cel mai ieftin hotel pe care l-am găsit vreodată pe Booking în Tallinn și cât de oribil a fost. Și apropo, țin să menționez că în hotelul respectiv am stat doar jumătate de oră cât am filmat și am făcut niște poze, am lăsat cheile pe pat și am plecat fără nicio explicație, nimic. Dar mai multe vedeți în videoclip, așa că vă las cu videoclipul și